Noi himni poskia pindolui și hilia gramustiliei și moscopoliliei. La munti Ahurhinda lui Cunii austiții sprânghiți, născând armâni, a pofăsi răzin în România. A țelțivini gârții, vzadit limanea sărunului. Așa sfeații că pirgul albu de sărună ajunse un simbol trăvugarea România. Giuni armâni, tinerii vlăstare, i voi noari greu, andaia lumtare, di la voi. Armâna mea așteaptă-mi șeată, nu mă să-i dați, că-i mile te aleaptă. Giuni armâni, tinerii vlăstare, i voi noari greu, andaia lumtare, di la voi. Armâna mea așteaptă-mi șeată, nu mă să-i dați, că-i mile te aleaptă. Ta să ajunge de Călăraș Dobrogea, prin distreț Duna, la Chiciu, cu Baclu. Ai di gioni armâni, si scesto lume, di la voi sapsăm, dai malocri buni. Ai di gioni armâni, ei scesto lume, di la voi sapsăm, dai malocri buni. După ții treț, n-a parti, geadei duții câtă Ostrov. N-a dreapta este că se bălu Vârgărescu Silistra. Mulți oameni pistipsesc că Dobrogea este irnie. De alihia, tu născântii cohii este pondă. Ama ariși păduri, iar atu munță este și multă vegetație. Buieilii sunt mult mușate, iar a eolienilii, canalul și autostrada dau un opsi modernă la estul loc mult vechliu. Câte voi, la hoară armânească, armă-i brăzducă ei, nu are stea gârșească. Mi-aduc aminte, daima, de când eram la hoare, că laptele de oaie era prota mâncare.
Mi-aduc aminte, daima, de când eram la hoare, că laptele de oaie era prota măcare. Hei, câte voi, la hoară armânească, armă ei prăzdu că ei nu are stea gârșească. Armândle avură tihii că putură să facă Dobrogea, ațeații fățea dietii, screască oi. Cașlul de Dobrogea este mult un nostim și este are să facă cu iarba de acolo. Tu imagini, puteți să-ți vedeți amirzarea oilor, este un lucru ți-an greacă, că țevera Dobrogea are căroare mari. Cupilii de oi filmate din zeană, a spune imagini timirachi. Câte voi, la hoară armânească, armă ei brăzdu că ei nu are stea gârșească. Din iercuri până în iercuri, nu înțeleg cât țânea, ți Gimbo și Mareș, ți cânte, ți cânta. Din iercuri până în iercuri, nu înțeleg cât țânea, ți Gimbo și Mareș, ți cânte, ți cânta. Hei, câte voi, la hoară armânească, armă ei brăzdu că ei nu are stea gârșească. Câte voi, la hoară armânească, armă ei brăzdu că ei nu are stea gârșească. Ostrov bănează pritainile ei, pritimișile aponilor și pridună. Tu imagini, puteți să vedeți marea nisia învărligată de apele adunălei. Numai Ostrov, ta mama este, vă zică, nisii. Mănăstirul Dervent, Vasibă, daima ligat din numații lui, ți fu protlu al ei stareț, armâlul Elefterie Mihail. Părintele Elefterie era de Lescova, de Tvârgârie. Tunii n-au stițin zățânauă mănăstirul Sinclisii. Elefterie, lursit sâmtul de ațelțil cunoscură, a prăftăsi deșclidă diznău mănăstirul toanlu unii n-au stinău zăți. Muri născând să meș m-a amânat, tu ilichia de 90 de ani.
ta să ajunge Tunisia păcuiul lui soare, prin distiduți cu un câichi. Mulți oameni negaclo ta să scârsească de arină și de soare. Nicluiani află una burlidă. Peste nisii zvedinica ața toară a unui citati bizantină, adrată tuietazații. Ipoteza este că este citati era avzita vicina. Lucrul la canalul de la Dună la Marea Lai a hurhit după deftirul polimondial. Tu lucru fără băgați mulți hăpsănați politici. Anamisa de ei fără mulți armâni. Tu Anglia în 1970 a închisiră din nou lucrările. Ea le zbitisiră tu în 1984. Este multă poezie tu imaginile ți-a spune este mari hândachi. Autorul a spune născând ori imaginile cam aunusite, ta-ți duchiți magine, lucrurile ți-ți fac multul pe anargă. Casa noastră cu balconi și borul, eu ușlor nou lăsitor n-au zborul, eu ușlor nou lăsitor n-au zborul. Apuntea vâsielu Carol Protlu fu adrata anamisa de Angli un 1990 Trațel Chiro fu una lucrare mult bună. După deftilul polimondial, numai apuntile ei fu alăxită după numai inghinerului ți-o-adră, Angel Salini. Ni dor de oameni de-a meu loc, ni dor de oameni de-a meu loc. Apuntea Aridaua Galmi ți-a spun Dorobanțul, a schirălul român dit polimloti independență.
Citatea Tropeum Traian fu adrată ca una lavdă trațeacă romani lilien căsire de aceangli. Că să bălu fu adrat tuieta dau după Hristolu și a spune tută măsturlăchea înghinerească a romanilor, apeductii, băniuri, coloane, bazilică, mirmință. Marli monumentul a spune giunaticlo a mirălui Traian și a schierlia lui, cum știnia trațelții muriră tu polimnului daco romani. Murfatlar amintă anami internațională pritaghinile aliei. Geometria râdăținilor de aghine, de piohturi, a spun o nămușuteața horia. Puteți să-ți vedeți lucrători, ți aduna ua, amași tehnologia modernă ti adrarea inlui. Prinde zdățăm că mulți armâni ajunseră cu chir ti industria a inlui. Finerea țizvea de azi Mangalia fu adrată tunmin austiținzăță 2, filisinda lui Urnechea de la dărâmintul genovez de teta 13, după reabilitarii, Finerea este unul de simbolurile a căsăbălui Mangalia. Aveam și-un dor dit hoară de la noi, s-mi videam ningan oară, dit păduri ca nic sneala, s-mi videam ningan oară, dit păduri ca nic sneala. Nânțoara-și vini din mivițui acolo, deși plângea soia cu mini, și lăcrămai și odicai mo, deși plângea soia cu mini, și lăcrămai și odicai mo. Limana di Costanța fu îndreaptă de inginerul Salimi. Simbolurile aportului sunt farlu, stabilopozli,
piscărușli și cărăgli. Autorul a spune cu imagini tu turlia onia un pampori ți poartă pârmătii. Pe gara maritimă Custanța zved doi delfini, ți zved și pistema că să băl. Cazinul di Custanța, bitisitul în austizații, este o paradigmă de art nouveau. Este impresionantă bicimea de burlidă a adărămintului. După zniații sfeții tu deftirul polimondial, se adrămi rimeti cazinoului, unde ațelții cum îndusiră lucrările de restaurare fu armânul Constantin Joja, ți toața oară era hâpsiniat politic. Plaja Vado este căftată de ațelții vor locurile maagri. Arena fină este și una furnie snez la Vado, prindi saia îngătan la schini, snutitai tovără burlidă și nu ai fricții di meduzi. Mulți oameni s-a spart de câlbălâchea de Mamaia și nec tascaftă plajii maagri, te-ațea zducât în avodare. Puteți să-ți vedeți imagini cu ascăpitata, cu pui, cu chimati, cu niori. Cadurii din zeană asprund plaja cu arena și umbrelele.
Hoara Topalu are un muzeu de artă piscară Multumari. Iatur lui Gheorghe Vintilă faci doar a Hoarliei una colecție de lucrări de artă cu mare axie. Tuborul a muzeului este a galma iaturului Vintilă, adrată de plichisitorul Oscar Han. Muzeul are numai a părinților a iaturului Vintilă, Dinu și Sevasta, ți fără dascali. Cângheilii de Saraiu trec printr-un peisaj spectacular. Tuocturile de Cretă, de Basarab Morfatlar, sunt utoarele la o lume agârșită. Are aclo băsăriți, casii, inscripții, zugrăvsări dit etile 4 pântuzații. Intrata to este lumii se adră pritunănică căsică, cățea este universul plichisit tu Cretă este tu periclu, oamenii de aradă nu au izgienii ta si intră înăuntru. Capidava este un castru adrat ninga dună, câți aclo era una limanie. Aua fură nicuchiri gețli, romanli și apoi bizantinli. Castrul fu aspartu tuieta 11.
Noi him armâni de vârchiro, maștut armâni vasim daua și-nclo. Noi limba noastră snoagărșim, nu ne iar și ne soazborăm, și-dați-ți fug diană pizuim. Noi limba noastră snoagărșim, nu ne iar și ne soazborăm, și-dați-ți fug diană pizuim. Spileaua Sfântului Andrei este naima veaclea băsearică din România de azi. Oamenii pisipsescu ca o abână Sfântul Andrei andavinito este locuri tas creștinează la olo. Auaș 30 de ani sfați un mănăstir nou ninga Spileau. Ficiorii când-o-s Iisusea, fetele nu le cunoștea, nu știu care seara maghina și. Ficiorii când-o-s Iisusea, fetele nu le cunoștea, nu știu care seara maghina și. Ma Pablo zise chioi bobo bobo, cumva nă chiar lele Dumnezeu, de-a cânta râni pila ono sara vzete vârchiro, te țibă n-ai-ta-ți ved mă radio. De-a cânta râni pila ono sara vzete vârchiro, te țibă n-ai-ta-ți ved mă radio. Citata Histria fu milusită tuieta 7 ninti di Hristol, di coloniști greți di Milet. Fu protlu că să bă tu locurile ale României de azi. Xit xerli la Histria fura hurhiti di marli arheolog Vasile Pârvan. Numa locului Histria ini de la Istru, numa gârțească a Dunăliei. Citata Histria este aproape de Hoara Sinoe, ți fu una din naimărli hore armânești din România. Din sos, dit muntiș di punea, un gione picoraro. Ola, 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 glopatlea oilor tot bătea. Ola, Parcul Eulian de la Fântânele Cojalac este unul din naimărli din Europa. Imaginile spun hromi mult interesanti, galbin și verdi. Eolianile alăxiră peisajul și adusiră părați abănătorlo. Prindeți-țem că Cojalac este una din puținile hori de armâile nu fuziră. S-o ia cu mine, lăcrima și-o diu ca-i mor. Deci plângea s-o ia cu mine, lăcrima și-o diu ca-i mor.
Ioan Casian s-amintă Dobrogea tu eta 4. Urdină multul tu locurile iubâna creștini și fu un mare învițat. Fu tricut tu arada sâmților tu anul în 1992. Mănăstirul Casian fu adrat tu anul daunii un pi ochtula casienilor. Fără-i jumitate, apostol se spărea, casele tupi surpate, nicotiria lor plângea. Casele tupi surpate, nicotiria lor plângea. Este zorii să ajunge la spileia a burduliaților, puli vombiri, una cale agră te duți acolo. Prindi su filisește GPS-lu. Arheologul Vasile Pârvan zburât traeste spileii au aș 100 de ani. Galeriile de spileii au aproape jumătate de kilometru. Tari Verde fu semilusită de germani. El vziră tu anul 1940. Atunci vineră în hoară armâni de dau lumăchi, pruiani și grămusteni. Tană muni te-a răsiră și tu băcșenc te-a dusiră. Jamia Esmahan Sultan este najveclea din România. Fu adrată tu eta 16. Jamia din Mangalia fu adrată de una fată de sultan. Numai armânească Tana are arădățină în turțească, ine de la sultana.
tu borlo aligiamii zved șmurmilții. Oi lelele, žvir vir vir, tana sarsi trăsutir. Καταχυνά unjoni oile shalena pe munte shagalea oini sharăia Șagalea oini șarăia agalea. Mănăstirul Ianii Pătizitorlu di Lipnița este adrat toieșță inghițani di Tsoni. Tu imagini zved câmpuri împlinii di ocliul a soarelui. Dipo aproape di mănăstir este hoara Gârlița, iuși zuru un chiro ma multi fumei de armâni sârbei. Un veară mare, mare, un veară mare, mare, nu te torne cărvânare, nu te torne cărvânare. De la mănăstirul Casian s-a dar un călicii țiduții la spileaua Casian. Un hopă prinde salini un scară ca stiduț malargu. Tu spileia i oamenii pistipsesc cu căbână aiu Casian, poți stinclin la iconi. Tu imagini zvediși bara Casian. Noare iarbă spască caie, noare iarbă spască caie, noare iarbă spască caie, noare iarbă spască caie. Colilia era o năhoară de germani. Ei vziră tu anul 1940. Tu locul lor vineră armâni și români. Tu în 1970 n-ai mulți armâni fuziră Megidia. Azi hoara este iermă. Armasiră mași băsărisli.
Mănăstirul Cerbu se aleadzi prit calea cruțiliei, ți este un simbol ti calea Hristolului cât Golgota. Ari n-au locuri de dinăseari, iu ari cruț de lemnu. Construcția mănăstirului a curhit anul daunii. Razim, pronunțat și Razel, este najma marli lac dit României. Un chiro era parte dit Marea Laie. De 40 de ani, artificial, se încliseră toate legăturile cu amarea. Capul Doloșman este un mel înaltu, un faleză calcaroasă pe supra lacului Razel. Citatea ți uvideți este Argamun, un castru adrat de grețli de tasia nică, tueta 7 ninte de Hristo. Atunci era limanii, căți aclo era marea, adză este la. Argamum este locul din România de azi cu atestarea nai-veacli tună fântână istorică.
lacul Golovița este legat de razel. Tu imagini zvedi multul stuf și cum este lucrat a este clami. Andafua tratătul chirulu antic, citatea inisala Viglea Marea, fură nicu chiraua geți, romani, bizantini, genovezi, turță. Azi citatea iermă de pe ohtul de calcar, vegli lacurli, babadag, jrazel. Bună soara, picurare, doi cutia sfacțigare. Bună soara, picurare, la pămuchea li prindeare. Își ună țigare o carte, ta se-ntreg la mei fărmață. Doi moreș ună țigare, la pămuchea li prindeare. Din Ogeția este un castru adrat de geți și comândusit apoi de romani. Locul este adus amintiși de geograful Ptolomeu. Iuhiți bregioi cu anamei fumei de fâr și roz. Iuiești să armâname cu grâmosteani cu toți. Armase răcărările ca pom de fâr de voi. Și-ți duse răfălcările cu turmele de oi. Și-ți duse răfălcările cu turmele de oi. Mănăstirul celic de Rei fu adrat toanul în 1830. Băsarica de ază este faptă tu intrata ietiliei inghiți. Titi magini zvede cât nicuchirii sunt o mulierli țibânează ca calugreali aua. Aisto mănăstir este aproape de hoara Cataloi, iubânară mulți armâni ți avea venită de livăți. M-aș boața de lupoane, m-ați sapte pe munți, ca când de la prasă ieșită de morminți, ca când de la prasă ieșită de morminți. A noastră-i hoara Hristusită și-a văzută trodomane, cu joi ca țărgheși ca bărbați, se dea de răaname. Cu joi ca țărgheși cu bărbați, se dea de răaname.
mademea de altân tepe lucra aproape 100 de ani. Tu imagini, puteți să-ți vedeți intrata astupată cu beton. Tu aistă mademi lucrară mulți armâni de stejaru și de alantihori ți sunt tu de-am vârliga. Nu știți, m-a novizut un cor pro armâname cu lali din cali mai lângă școala nostru lali dame. După dura dihoara Vasile Alexandrii, Cilimeanie caftă gurțiții. Numai veaclea hoarliei era Tistimelu. Aistu zbor în turțescu bânează nicatul limba armânească, Distimeli. Tu aistă hoare de armâni biștuveani bânară Joinli Cușaș nici al Fudulea. Tot de aistă hoare sunt tuși părințele amarlia jucătoare de tenis Simona Halep. Tu ne imaginezi vedi și stadionul de fotbal ali Pareii Săgeata Stejaru. A noastră-i hoara-i adetea, i cam veasta și-a dă-n prostă. Bara di Iacob Deal s-amintă tuieta Inghiț. Anda ațeiții lucra la mademea de granit, băgară bărutii și apa zvumudit loc. La bară se ajungează pritunănică grotă. Buiaua apilei pare născânti ori geangarenă. Turțil comandosiți de Sarii Saltuc Baba scurdisiră Babadac tu eta 13. Jamia de Babadac este adrată tu intrata etlii 17. Tu liceul de testu Căsăbă învițară mulți armâni de județul Tulcea. Luna nu sprimnă tot nopțele meale, menduierle sunt magilo și magreale, menduierle sunt magilo și magreale. Sarichioi este un hoară de Lipovani, marginea lacului Razim. Oamenii și amintă bana cu peșteli. Tu imagini vedi apa, vărță, stuf, piscăruși, peșță, piscari. Ni soarele diază, nu arde-te noi, zilele îi sunt aslăi câmbeloi, zilele îi sunt aslăi câmbeloi.
Nicu cu veaua sabde, pica sabicenă, Șnălilici susucă, didor de cănină. Șnălilici susucă, didor de cănină. Stiznina închid, tu dați multuneți, Cimnat lunăi astăzi, ca imnat de furneți, Cimnat lunăi astăzi, ca imnat de furneți. Acă nu sunt multu anălță, munții măcin sunt multu vecli. Tu imagini, svedzenuri, una carieră de chiatră, păduri, chețar cu bicimii interesanti și câmpuri de misuri. Aușle armâni, andavidea esti zenuri, aduțea aminte cu nostalgie de munții de-o avea venită. Nă seară rămânaș de punea, din sus de preonățeană, și cu furca-n bărnu tot urțea, că fusloș vrea umpleare, cu furca-n bărnu tot urțea. Mesa de căiuri, armân lui John ne aștepta, și-n calioastă e mult, armân lui John ne aștepta. Imaginile de Tulcea Ticiu Dusescu, canda hitu delta, amatuit iulchiro hitu un cusăbă modernu. Ducheșța este and aveți șantierul naval, vărțele auniusite, bacurile și blocurile. Mulți armâni dit horli dit județ curdisiră tu căsăbălul Tulcea. Delta ali Dună este un loc cu anami internațional. Vedeți imagini filmate ștoapă, peșță, lenturli de pui, broșță, nuferi, multă apă. Mușuteața ali delta nu va spune are tu zboară.
Cheile Dobrogei este un dirveni cu relief karstic. Ticiudusescu șcâmbilii ți ajunguși la 100 de metri. Scântii de aesti șcâmbii sunt doar măsăturile de corali. Sunt și spilei, to aesti locuri de una mușutață paraxină. Dit Macedonia rea părnită, ștu Dobrogea albă aminta. Dit Macedonia rea părnită, ștu Dobrogea albă aminta. Atolii de Casimcea, cunoscuți cu numai Bănuții Dobrogei, sunt armăsăturile de coral ți nu chirură după ți amarea strapsii de taesti locuri. Dit dronă, zvea de Bara Casian și mănăstirul cu Idia numă. Dobrogea știni Macedonia, și-ți mâna mea stângă și-a dreaptă, vă port de una bană tinia, șcăradă-i de doră tot vă așteaptă. Vă port de una bană tinia, șcăradă-i de doră tot vă așteaptă. Mi-aflu tot Macedonie, un dor de Dobrogea mea cață, și când eu toată Dobrogea vlie, mi ține-și Macedonia în brață. Și când eu toată Dobrogea vlie, mi ține-și Macedonia în brață. Ieșez în casă de zvestre, de truplu a meu ligănat. Dit Macedonia rea părnită, ștu Dobrogea albă amintat. Dit Macedonia rea părnită, ștu Dobrogea albă amintat. Viaductul Casian foadrat din inginelul Angel Salini. El este aproape de Hoara Târgușor. Tuhoara Horia de județul Custanța este un monument trătănisarea martirilor Horia, Cloșca și Crișan. Agalma este ninga Biserica de Thoară.
Biserica Iulia de Istria este nouă. Din dronă puteți vedeți și bara Nuntaș. Istria este mult aproape de Hoara Sinoie, ți Vârchiro era în plină de armâni. Biserica îngrupată de Istria este adrată de vârgari în vârliga de anul 1864. Teațea că turții nica cum îndusea Dobrogea, biserica prindeas nu hibăma înaltă de geamii. Biserica este adrată și cu cheatră de castrul Histria, ți este mult aproape. Tustizni are îngrupate mă multe stamne de Histria. Te este furnie, son lusav de multu ghinitu biserica. Citatea Ibida s-a amânat. De daunii un se adrăs hitexari salamea oa. Citatea are o suprafață mare, avea paspre înghes de pirguri. Tu imagini ved multe mururi. Castrul este tuhoara slava rusă. Aperita de Cochirleni, a spune minarea soarelui amașii a eolianilor. Vimtul si ducheaște tutute este filmări. Tațea sunt o ahât multe eolieni Dobrogea, că vimtul bate multu și cu silă. Balkan
moscopolian.